Ai povestit puțin mai devreme de un subiect pe care la fel am văzut că am primit foarte multe întrebări la acel moment și aș vrea să intrăm puțin mai mult în detaliu. Mai exact, recent a fost introdusă o facilitate fiscală pentru investitori, o deducere de 400 de euro pe an din venitul impozabil pentru investiții prin intermediari români autorizați, cum este și Tradeville, și aș vrea să clarificăm foarte concret cum funcționează această deducere în practică. Mai exact, am văzut mai multe întrebări despre ce se aplică. Inclusiv titlurile de stat, de exemplu Fidelis, intră în categoria titlurilor de valoare pentru care se aplică facilitatea aceasta fiscală? Da, deci în primul rând, în această facilitate fiscală intră acțiunile, obligațiunile, iar titlurile de stat sunt obligațiuni, și ETF-urile. Exchange Traded Funds, da, aceste. Ce nu intră la prima vedere așa, nu intră CFD-urile. Dacă aveți Contract for Difference, ele nu intră, nu se aplică. Din ce se scad cei 400 de euro? Se scad din impozitul. Sunt două categorii de contribuabili care pot beneficia de asta, cei care obțin venituri din salarii și cei care obțin venituri din PFA. Zic PFA la mod generic, adică activități independente, avocați, da, și cei care au înregistrat un PFA. La salariați se scade din baza de calcul a impozitului pe venit. Asta înseamnă că practic aveți un saving la sfârșitul zilei, deci limita fiind de 400 de euro pe an, o să aveți un impozit mai mic de plată cu 40 de euro. Că impozitul pe venitul din salariu este 10% din brut, deci dacă scădem 400 de euro din brut, înseamnă că noi câștigăm 40 de euro pe an. Da, deci 200 de lei, grosomod, pentru un an întreg. La PFA-uri se scade din venitul net, adică când calculăm impozitul și contribuțiile la PFA, acolo e un pic mai bine, pentru că se scade și din contribuții. Se ia venit brut minus cheltuieli deductibile egal venit net. Da? La venitul ăsta net se calculează și CAS-ul și CASS-ul și bine, impozitul se calculează la venitul net minus CAS minus CASS. Deci, practic, dacă ai un PFA, e un pic mai bine pentru că se scade și din contribuții. La salariat nu, doar din salariu, doar din impozitul pe venitul din salarii, care este 10%. Iarăși o întrebare care s-a repetat, deducerea este valabilă și pentru veniturile din pensie, deci înțelegem că nu. Nu, doar salarii și PFA. Activități independente, cum sunt considerate de către codul fiscal. Ok. Dacă, de exemplu, se aplică din 1 martie, deci pentru tranzacțiile decontate începând cu luna martie, dacă să spunem că în luna martie am tranzacții de 100 de euro, în luna aprilie de 50 de euro, cum fac? Aștept să cumulez și le depun pe toate, să zicem, în iunie, când le trimit la angajator pe toate în iunie, când am cumulat 400 de euro, sau pot trimite treptat? Nu, trebuie să trimitem treptat, pentru că, dacă nu mă înșel, codul fiscal spune că deducerea se aplică în luna decontării tranzacției. Adică dacă nu o trimit angajatorului în luna martie, să zicem, și o trimit în luna aprilie, angajatorul nu poate să ia în calcul în luna aprilie documentul pe luna martie, ci trebuie să refacă statul pentru luna martie, adică să depună declarații rectificative la ANAF, practic. Și majoritatea angajatorilor nu or să vrea să facă asta, pentru că sunt niște costuri suplimentare, mai ales dacă folosesc un extern pentru serviciile de salarizare. Și atunci e bine să le dați cât mai repede. Tocmai de asta e foarte bine că Tradeville a implementat automat documentul respectiv, pentru că îl puteți scoate direct din aplicație. Nu trebuie să stați să așteptați, să vi-l trimite cineva, să-l cereți. E direct acolo. Documentul se poate genera automat, este disponibil și pe mobil și pe varianta web, pe portal, în zona de rapoarte, la facturi și fișe de portofoliu. Deci acolo este un tab numit deduceri și se generează automat acest document, numai dacă sunt tranzacții. Deci dacă au fost, de exemplu, în luna martie tranzacții decontate în luna martie, deci atenție, tranzacțiile trebuie să fie decontate în acea lună, sunt incluse în raport, disponibil automat în platformă.